是朝见无云皆空，如一切无二色一智，色不异空，空不异色，色即是空。乘着我们维多利亚七号人，干杯！干杯！干杯！中国奥体联合会开始的是干杯！干杯！哎呀呀呀呀呀！
sonst hat das keinen Zweck. Der Doktor sagt, es ist ungesund. Die Schönheit ist der zweite Grund. Der Speck muss weg, der Speck muss weg. Sonst hat das keinen Zweck. Noi am plecat de aici de la Shanghai. Am făcut drumul acesta până aici. Această bulă roșie ne arată locul unde ne aflăm și mergem din ce în ce în ce mai departe până ajungem aici. Mă duc, am de lucru, trebuie să verific cursa dacă este ca lumea. Ne aflăm pe fluviul Yangtze, în China. Ce se aude aici în microfoane sunt vapoarele care tot merg pe acolo pe afară și comunică cu noi să nu ne ciocnim cu ele. Eu mă străduiesc să conduc cât mai bine. Capitanul merge la masă și pe mine mă lasă să conduc aici. În bar te învață Mahjong, un nou joc care până acum numai la computer s-a jucat. Iată, se poate și așa. Aflăm mai departe pe fluviul Yangtze, aici în China. Am ajuns în orașul Zhujiang, un oraș care mi s-a spus că este foarte mic, că aproape nici nu merită să-l vizităm. El are doar 2 milioane de locuitori, pentru că aici în China orașele mari sunt cele peste 10 milioane de locuitori, iar cele cu 5 milioane sunt așa orașe medii. Am întors din oraș, ați văzut câteva fotografii care le-am făcut cu această ocazie. Este un oraș frumos, tipic chinezesc, nu-i nici mai frumos, nici mai urât decât orașele la care ne-am așteptat să le întâlnim. Este prima dată când mergem singuri într-o localitate din China, nu a fost nicio problemă și am putut să vedem adevărata viață a chinezilor, care arată a fi oameni fericiți și nu-și fac niciun fel de probleme. Am întâlnit o țară care este într-adevăr în progres și care, printr-o disciplină, poate noi o numim prea strictă, dar printr-o disciplină, au reușit
ca într-un sistem comunist să ducă o viață capitalistă. E un lucru deosebit. În orașul Wuhan, un oraș de 10 milioane de locuitori și pe această faleză se vede că sunt într-adevăr 10 milioane. Toată această lungime de, cred eu că de 4 km, pentru că am făcut 2 ore pe această faleză, deci pe toată această lungime se găsesc din 5 în 5 metri tot felul de aparate de sport, de distracție. Eu cred că multe țări din Europa au de învățat de la China. Sincer să fiu, am dorit ca să mergă până la capătul acestei faleze, pe malul râului Tianze, dar eu cred că faleza asta nu are sfârșit. Merg de o oră și jumătate pe jos, dar ea încă nu se termină. Eu cred că nu e așa de lungă pe cum zidul chinezesc. Totuși, acest oraș este deosebit și cred că e bine că am ales varianta să vin între oameni. Mariana, ea este în excursie, unde probabil va aduce de asemenea fotografii interesante. Thank you.
Așa arată un spital aici în China. E o localitate undeva prin inima Chinei și totul pare extraordinar de modern. Thank you.
Auf die Gesundheit aller anwesenden Gäste und auf unsere Freundschaft. Amen. Namo Sikyari